pentru Argeș și mă bucur că acest moment este la 40 de ani de când avem spital de pediatrie în Argeș la Pitești, fiindcă pe 13 martie în Pitești avem și o aniversare importantă pentru comunitatea argeșeană, aniversarea spitalului nostru de copii. Cred că fiecare dintre noi, copii mai mici sau copii mai mari sau copiii noștri, fiecare dintre noi, la un moment dat am trecut pe aici. Este îmbucurător în momentul în care revenim să vedem schimbări în bine ale spitalului. Schimbări în bine care țin de oameni și de modul cum suntem primiți aici, de faptul că avem și o regenerare a celor care practică actul medical și din ce în ce mai mulți medici tineri. Și acest aspect se vede și la nivelul managementului spitalului, fiindcă având în vedere câtă carte învață un medic și cât de lungă este perioada de formare a unui medic, echipa de conducere a spitalului poate fi considerată încă o echipă de manageri tineri, dar mă bucur foarte mult să văd că avem și o evoluție în ceea ce privește dotarea, în ceea ce privește mijloacele pe care administrația publică județeană le pune la dispoziția celor care profesează actul medical. E un moment important acum, fiindcă dacă în alte județe investițiile se duc în primul rând în infrastructura legată de drumuri, în infrastructura legată de poduri, în infrastructura legată de investiții tangibile direct, în județul Argeș, una dintre priorități este sănătatea și, da, acest proiect este un proiect care a fost semnat de UAT Argeș, adică Consiliul Județean Argeș, cu Ministerul Dezvoltării Lucrărilor Publice și Administrației ca autoritate de management, organism intermediar ADR 3 Sud Muntenia. Acum Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene este cel care reprezintă autoritatea de management, dar în calitate de parlamentar am făcut un lucru important. Pe principiul descentralizării, pentru exercițiul 2021-2027, am mutat autoritatea de management, mecanismul de finanțare, la agențiile de dezvoltare regională, ceea ce consider că este esențial pentru dezvoltarea comunităților noastre și pentru cei peste 3 milioane de locuitori pe care regiunea 3 Sud Muntenia îi are. Și mai este un lucru important pe care vreau să-l spun astăzi aici, acela că pentru echipa de parlamentari PSD Argeș, sănătatea argeșenilor și a copiilor noștri este o prioritate. Și la alocarea pe legea bugetului, ei bine, amendamentele noastre au trecut și datorită amendamentelor noastre și Spitalul de Pediatrie Pitești va avea o dotare superioară. Aici o să citesc ca să nu greșesc. Vom avea un turn de artroscopie și un ecograf cu modul cardio, finanțate de la bugetul de stat, la solicitarea domnilor doctori, la solicitarea celor care lucrează aici. Consider că nicio sumă nu este suficient de mare pentru a fi investită în sănătatea argeșenilor, cu atât mai mult a copiilor noștri, și vreau să le mulțumesc și eu tuturor celor care au gândit, au aplicat și datorită cărora fiecare dintre noi ne aducem copiii cu mai multă încredere la Spitalul de Pediatrie Pitești.